Gata, hai, gata, gata. Ce vă bucur. Ce scenarii să-mi dai, știu să-l joc și fără grai, căci eram banii, da. Eu mai mare, mult prea mare. Ce mai? Ești mai bagă. Da, deci avem 3 specimene. Mândra 1, Mândra 2 și Amore. Zbori, păsărică, zbori. Și bolidul nemțesc. Fac și poze, știi?